Academia Americană de Film a anunțat nominalizările pentru premiile Oscar de anul acesta. Musicalul La La Land, marele câștigător la Globurile de Aur, a obținut cele mai multe nominalizări din istoria acestei gale, 14 la număr. Printre filmele propuse pentru cea mai bună peliculă străină se numără și Tony Erdmann, o coproducție română-germană. Pentru prima dată, nominalizările la Oscar au fost anunțate printr-o înregistrare difuzată pe internet și nu în cadrul unei conferințe de presă televizate în direct. Membrii Academiei Americane de Film au anunțat pentru fiecare categorie care sunt propunerile pe care le vor lua în considerare pentru mult râvnitele trofee. Astfel, 9 filme se întrec la categoria cea mai bună peliculă. Lungmetrajele propuse aici au avut și cele mai multe nominalizări. La La Land conduce detașat cu 14. Musicalul este urmat de Arrival și de Moonlight, la egalitate cu 8 nominalizări. It's not what I expected. What did you expect? Iar Hacksaw Ridge, Lion și Manchester by the Sea au obținut câte 6 nominalizări. 5 staruri au fost propuse pentru categoria cel mai bun actor în rol principal, printre care se numără Casey Affleck, fratele lui Ben Affleck, Ryan Gosling sau Denzel Washington. Și la secțiunea cea mai bună actriță într-un rol principal este competiție mare. Natalie Portman, Emma Stone sau veterana Meryl Streep. Aceasta din urmă a devenit astfel artistul cu cele mai multe nominalizări individuale din istoria galei. It's going very, very, very well. Pelicula Tony Erdmann, regizată de Maren Ade și filmată în mare parte la București, are șansa de a câștiga un Oscar pentru cel mai bun film străin. Lungmetrajul a fost realizat cu ajutorul Adei Solomon, coproducător, și a 4 actori români, printre care Vlad Ivanov și Alexandru Papadopol. Tony Erdmann, deja salutat în numeroase rânduri de criticii de film, spune povestea alienării unei tinere din Germania care lucrează într-o corporație de la București. Von den Eltern kann man ja wirklich viel lernen, muss man sagen. Ceremonia Oscarurilor va avea loc pe 26 februarie la Teatrul Dolby de la Los Angeles, iar gazda evenimentului va fi amuzantul prezentator de televiziune Jimmy Kimmel.